Dacă deja te-ai prins că e musai să înveți limba germană, fă scroll 30 de secunde, pentru că în momentul ăsta am să le spun celor care încă nu și-au dat seama de ce e important să vorbești limba germană. Păi dacă tu lucrezi în Austria, iar la tine la servici tu vorbești doar cu alți români în românește, care nu sunt nici directorii firmei, care nu sunt nici patronii firmei, și prin ei tu primești sarcinile de servici și prin ei tu îți discuți drepturi, cum ar fi zilele libere sau salarii, păi în momentul ăla tu pentru angajator ești cea mai necalificată forță de muncă. Îmi pare rău să ți-o spun. Nu contează ce știi să faci în realitate. Angajatorul nu te vede prețios. Acum că am spus-o pe asta, mă întorc la temă. Deci, vorbim despre cum poți învăța mai ușor și mai repede limba germană, dialectul austriac, care te vor ajuta ca să ajungi la un job mai bun și să ai o viață mai frumoasă, dacă ești aici în Austria. Am să încep cu o veste nu prea bună. Pe lângă limba germană, e bine să poți înțelege și dialectul austriac, iar referitor la acest dialect nu există niciun fel de cursuri, nici online, nici cu prezență. Dacă cumva află cineva, vă rog, spuneți-mi, am să le testez și am să fac și un tutorial despre ele. Dar nu prea sunt multe posibilități ca să înveți la un mod organizat. Vestea bună este că am pregătit pentru voi mai multe sfaturi, stând de vorbă cu români care sunt mai vechi decât mine în Austria, sfaturi care o să fie ajutor pentru a învăța mai repede și mai ușor. Primul dintre ele este televizorul. Pe lângă programele românești, încercați să urmăriți și niște programe ale televiziunii austriece. O să vă ajute enorm. Pe Netflix folosiți audio sau subtitlările, sau ambele, în limba germană. O să vă ajute extraordinar de tare. Un alt sfat este legat de cărți. Dacă nu vă displace să citiți, cărțile pot fi un foarte mare ajutor. Cărți pentru copii, cărți cu imagini care sugerează contextul, te ajută când ești chiar începător. Iar apoi, când ești un pic mai avansat, încearcă să citești aceeași carte în limba română și în limba germană. Dacă reușești chestia asta, o să fii doctor, o să fii foarte bun în limba germană și te vei descurca grozav de bine aici în Austria. Hobby-ul mai este o foarte bună sursă, un ajutor care te poate învăța. Dacă îți place să joci fotbal, dacă, nu știu, ești muzician, încearcă să te amesteci cu localnici prin hobby-ul tău. O să înveți foarte repede atât dialectul, cât și foarte multe lucruri folositoare despre cultura austriecilor. Un român basarabean aflat de foarte mulți ani aici în Austria mi-a recomandat o carte scrisă de Orlando Balas. Este o carte publicată în România. Domnul Orlando Balas fiind profesor și primind foarte multe medalii și recunoașteri din partea unor universități din Austria și din Germania. Iar cartea scrisă de el este exact în germana austriacă. Am să pun un link în descriere. Cumpărați-o de oriunde. Mergeți la o librărie. O să vă fie de foarte mare folos. Sunt mai multe interviuri în canalul meu pe care le-am făcut cu români care se află aici de foarte mulți ani. În aceste interviuri se vorbește despre lucrurile care au de-a face cu meseria lor. Contracte de muncă, sistemul de asigurări sociale, toate costurile legate de mașini și așa mai departe. Și am întrebat, bineînțeles, cum ați învățat limba germană. Uitați-vă la acele interviuri. Sunt niște surse de inspirație care s-ar putea să se potrivească vieții dumneavoastră. Unul dintre intervievații mei a spus așa: foarte important este să nu te lași, să nu-ți fie rușine sau teamă să vorbești, chiar dacă la început vei vorbi greșit. Încet, încet o să începi să vorbești corect. În final am câteva lucruri de spus celor care se gândesc să vină în Austria. Chiar dacă veniți pentru 3 luni, un pic de limbă germană nu vă strică, încercați cu Duolingo, este o aplicație gratuită. Am să pun un link în descriere. Dacă vreți să stați mai mult în Austria, vă recomand călduros să faceți un curs de germană în România. Va fi mai ieftin decât aici, în Austria, și este momentul oportun ca să puneți bazele. Apoi un lucru foarte important, referitor la dialectul austriecilor. Trebuie să aveți răbdare și trebuie să aveți respect. Face parte din identitatea lor culturală. Ei astfel se deosebesc de către germani. Ei se consideră o altă națiune. Ei sunt austrieci. În special tinerilor,
mai ales celor care sunt încă în liceu, dacă vă gândiți ca să vă finalizați studiile în afara țării, vă recomand să învățați limba germană. În Austria există o foarte mare ofertă atât la universități, cât și la școli care creează meserii, școli de meserii care vă vor ajuta foarte mult. Iar Austria are un nivel de civilizație care este foarte sus între țările din Europa. O să mulțumiți mai târziu. Ca să nu vorbesc de Viena, care constant, an de an, a fost aproape fără nicio excepție pe locul întâi în topul cu indexul calității vieții dintre toate capitalele lumii. Asta a fost. Sunt Rareș din Viena. Fac tutoriale despre viața românilor din Austria și până când ne vedem în următorul tutorial, vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.